Aline, puterea gândului și aminti. Mai vreau să pornesc. Vedeți? Am borna luată, bateria dată jos chiar. Bine, am și o multitudine de cutunuri după la intercooler și așa poate și e posibil să nu vadă presiune sau ceva prin admisii și de asta să nu pornească. Dar o să ajutăm. 20277 130 de kW. Mai ușor pentru mine, nu știu cât scai înseamnă asta. am pacule. Ia uite. Asta să nu zici tu. Ce scrie aici? Zice să pui aici. Să nu pun pe bornă, să pun aici. Ce nu știu, ai făcut? Ce a avut distribuție? Distribuție, revizie de ulei și filtre la motor și revizie de DSG, iar urmează să se facă acum. Și trebuie să pornească mașina. Mai întâi trebuie să pornesc motorul, să mă asigur că nu se scurge sau ceva de unde am pus adaptor la pentru aparat. Și după o să trebuiască înlocuit uleiul și lăsată să încălzească ca să fac nivel. Ok. Păi când ești gata, am zis, Dragoș. Mă pun să nu pornească TDI-ul. Audi, tati. Audi bine. Vede și mai bine. Da, da. Ne-a pornit? Bă, a făcut el acolo ceva. A umblat la avans, la carburator, la Avans, da? Costi. Haide, da. Tu, aici, Prezent. ce ai făcut? Eu am avut de înlocuit culia de la Vilbroken, întinzătorul și o rolă de la accesorii. Împreună cu cureaua de accesorii. Normal. Haideți, vă arăt. Cam așa arăta culia. Da. E, pare a fi crăpată. Puțin. Nu, Da. Merge? Am reușit. 7 litri plus 0,5 pe care am adăugat înainte să îi schimb ca să-i fac nivelul. Se adună 7,5 și cu vreo încă 200 de mililitri pe care să-i pun ca să rămână pentru filtru, o să fie un 7,7 litri total de schimbat și le-a scrie între 5,1 și 7,2 max. Deci o să schimbăm o cantitate în plus ca să spele uleiul vechi care a rămas precutit. Vechiul 500 asta. Vechiul 500, da. E cu un ulei. Da, dar și vechiul 250 tot cu ulei. Da? Da. Este care e? Vechiul 200, cred. Aia cu ambreiajă uscat, care nu e la fel de fiabilă. Da, sunt ok, am văzut. Diferența dintre astea, cred că asta, vechiul 500, ăsta ține un pic mai multă putere. Cred că e pregătită pentru cai mai mult. Și X-Drive și X-Drive, foarte. Mai și pasă. E bine că n-ai sport mult. Hai. Adică de schimbat. Ulei grup spate, ulei grup față, cutie de transfer, ulei cutie automată și lista poate continua. Acum încep cu grupul spate, nu? Da. O operațiune foarte recomandată, că nu-ți trec cu vederea să oprezi la cutie. Avem o lucrare delicată aici. Ce-ți lipsește? Vreau să zic că baterie, dar Ah. lipsește pedala asta. Frânuță? Bă, nu trebuie să umblat aici. Nici aici. Nici aici nu s-a umblat. Ce zici, mă, Costi?
Ochi de vulturi sau nu? Da. Ce Dragoș Curge pe aici. El simte că e de bercuit ceva. Și cred că avea dreptate. Da, Vezi? șeful. Unde a început să ruginească? E tehnic. Acolo, e pleznită. Da, trebuie înlocuit un capăt de conductă. De acolo până aici. Sunt mai răruțe astea decât așa, sele clasic wall road. Care Marcus. Creai că ai pierde la A4? Da? Bă, aici nu. A fost în A4 astea, ceva, nu știu, cu perne, cu 190 de cai sau ceva, cu 2 interculere în sistem. E ceva un pic mai mișto decât oricum și la asta sunt câteva chestii de făcut. Bum! Ce așa, 125 de kW. Unde e? Pune tampoanele. Topa e frumoasă. Acolo ar fi problema mare, la frunzetă. Da. Dar Vălică, a încercat? Nu. Să desfac ăla? Da. Eu l-am dat întâi, l-am dat cu aghiazmă. Pun o rugăciune acum, din poza ce desfac un șurup și mă aștept un minut. Deci facem șurubul piulița, adică cum s-ar zice. Da, piulița merge. Dar cum să ne meargă, mă? Și tot așa desfacem. Bă, puterea gândului și a minții. Aline, puterea gândului și a minții. Nu, de unde? La Bada. Deci rămâne să o dăm jos. Șuruburile de aici trebuie să se stea. Stai, a plecat. Trebuie certată de când în când.
Gata, l-am montat. N-arată bine? Eu zic că arată bine. Deci unde era uzat ăsta vechi? Cimentarea este spartă. Aha, acolo? Unde pui tu dești tu? Da, unde pune degetul, cimentarea spartă. E bine, aici când stă, are bătaie aici, capătă bătaie aici și se roade din ce în ce. Că acolo e cimentare dură și s-a spart cimentarea aia și practic automat în momentul când bilele pulisează pe canalul ăsta aici rapid, el atingând și nu mai fiind la fel, încep să vibreze, să bată, să pocnească, zgomotul cunoscut. El aculisează pe canalul ăsta și e spart situația. Nu mai culisează corect. Există o variantă de încărcare și după aia dar se rezolvă parțial, adică ține o perioadă. Pentru că aici e o cimentare specială, făcută cu un tratament special. Dragă? Da, gata, tragi înapoi. Gata, măi, la capăt, nu mai mergi. Nu mai avea forță să țină. Dom'le, de ce schimb tampoane? Că tampoanele sunt bune la mașina mea. Cum să le schimb? Uite din ce caudă le schimb. Nu e nicio diferență? Ăsta are bărbia mai curoiată așa. Ăsta are dreaptă frumoasă. Da? Bun. Și ăsta pot să bag aici asta. Și la asta, ops, nu pot să bag. Asta pot să bag. Deci este tasat, da? Lăsat în jos. Ideea e că e lăsat, dar s-a spart, a explodat. Știi ce a explodat? Știi ce a explodat? A explodat aluminiu. A corădat aluminiu și s-a spart, s-a crăpat. Uite și aici a crăpat aici. Cum e? Deci asta a fost pe ziua de azi. Am terminat mașina, e în regulă. Ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa!